everybody, Bună ziua and welcome tuturor to și bun venit la Lamrim 38. My name is Sunt Eva Eva Kulic, Kulic și teaching from predau din Vancouver, Canada. Vancouver, Canada. And today we're going to be Astăzi doing vom an face hour-long timp de o asana oră o sequence secvență de based asane on the bazate third pe of the cel 10 de-al treilea benefits dintre of cele 3 bodhicitta. beneficii ale bodhicitei. So I'd like to invite Așa you că just vreau find să a te tall invit seat să-ți găsești and get o relaxed for a poziție în moment care because să we'll just stai contemplate relaxată this și third să poți să benefit and contempli acest allow al it to treilea sink into our beneficiu, bones and să-i our dai being voie să-ți so that we pătrundă can în use our breath and ființă, our în body corp to și move să this poți să-ți prana folosești for respirația in ca a să useful way so we can deepen our understanding circule prana într-un and mod motivation for bodhicitta. folositor, să înțelegi și să capeți motivație pentru bodhicitta. So, Așadar, allowing yourself in a chair or in a seated position to așează-te undeva, deep poate breath pe un scaun și respiră adânc. in through the nose Inspiră pe and out nas through the mouth. și expiră pe gură. You can roll your shoulders up, back, and Poți să-ți down. rotești Inhale, umerii înapoi și and înainte, exhale, drop the inspiră shoulders, și expiră când lași umerii jos. allowing your facial muscles to be soft Relaxează-ți mușchii feței and a slight smile on the corner of your lips. și zâmbește din colțul buzelor. A tall, straight spine. Ține coloana vertebrală dreaptă. Feeling the rootedness through your sit bones and then Simte uplift through cum the top of your spine. șezutul tău este conectat cu pământul și trimite asta către creștetul capului. And from here we'll take 3 deep breaths Din această poziție, respiră profund de 3 ori și permite corpului tău să se hrănească. O inspirație profundă abdominală and exhale out of the mouth. și expiră pe gură. 2 more times. Încă de 2 ori, Deep belly breath respirație profundă abdominală all the way up to your collarbones. până sus în zona claviculei și expiră. Letting your body relax with Dă-i every voie exhale. corpului tău să se relaxeze cu fiecare respirație. Încă o dată, inspiră And și exhale. expiră. The third benefit of Al treilea bodhicitta beneficiu al bodhicitei este această înțelegere despre modul în care bodhicitta ne poate duce către această energie supremă, această conștiință în care suntem de folos tuturor ființelor și am putea ajuta toate ființele dansând de la o planetă la alta și oferindu-le dragostea noastră, înțelepciunea noastră, sprijinul nostru, oricui are nevoie într-o clipă. Și ne putem imagina un peisaj frumos al unui ocean, un ocean nesfârșit și un apus de soare care ne învăluie într-o lumină aurie. Și de-a lungul orizontului vedem păsări superbe care zboară. Și acest beneficiu se concentrează în particular pe modul în care ne putem imagina că ascultătorii, cei care sunt pe calea ascultătorilor sau cei care au ajuns Buddha prin ei înșiși, putem să ne imaginăm că acestea sunt păsările pe care le vedem. Concentrarea este perfectă. Viața lor etică, moralitatea lor este perfectă. Dar în comparație cu calea Mahayana din Bodhicitta, calea Mahayana este ca soarele. Soarele își răspândește gloria, dând viață și abilități tuturor lucrurilor, inclusiv păsărilor. Calea Mahayana
această bodhicitta, wish to jump dorința from de a planet to sări de planet la o to help planetă la others, alta pentru a-i ajuta pe alții, so we can astfel încât să understand putem that înțelege our cu love, dragostea noastră our wisdom with că bodhicitta is înțelepciunea like the noastră sun, este ca soarele, energizing and gives life energizează și dă viață și and dragoste love to all beings. tuturor ființelor. So we can hold this sun in our Deci hearts putem and să our păstrăm minds acest soare as we în do our mințile practice și în together. inimile noastre pe parcursul întregii slowly, let's noastre take one breath. practici. Da? Inspiră Deep through profund, the belly abdominal, prin zona umbilicală and exhale out of și the mouth. expiră pe gură. And slowly we can open our eyes Deschide încet ochii, and smile as we zâmbește begin în our timp ce asana. So începem we can start in a asanele. cross-legged position, or if Începem you're într-o seated in a poziție chair, cu that's picioarele fine too. încrucișate sau And we'll dacă begin stai some pe un Sufi scaun e practice. la So fel just de begin bine. to root through the sit bones Începem cu niște and kind of mișcări do this sufi, cat-cow motion. ne Our rotim pe exhales, we're fese în coming mod into a tuck, blând, tucking in da? the Ne chin. apropiem întâi And then bărbia our de gât inhales, we're și pe opening through the inspirație ne belly, the heart, deschidem and the throat. abdomenul, Making inima, big gâtul, circles. facem niște cercuri mari, Taking your time ne here to luăm timp breathe aici into pentru any a sort of respira în congestion orice fel we feel in de our body. contracție pe care o simțim în corpul nostru. Making sure you have this smile on your Asigură-te face că ai as you un zâmbet pe practice. față în timp ce exersezi. And then we can cross our legs Apoi the other schimbă way încrucișarea picioarelor pe partea and go in the cealaltă opposite și ne direction. mișcăm în Hands are on the direcție knees. opusă. Making Mâinile big sunt pe circles. genunchi. Imagine like your Faci spine is like a cercuri spoon mari. stirring in Imaginează-ți the bowl că of your pelvis. So you're ai really coloana anchoring ca o lingură care through your amestecă seat and într-un vas opening, mare. inhaling through the front body and then Inspiră în exhaling partea open through the din back față body. și expiră când deschizi în partea din spate a corpului. And just have Și this pur și simplu deep rămâi cu happiness această that stare we de fericire are reaching profundă for bodhicitta că together, vom atinge helping each împreună other reach for bodhicitta, bodhicitta. ajutându-ne unii pe alții. This wish to become Această enlightened, dorință de a completely deveni enlightened for iluminat, the sake of all complet beings. iluminat de dragul tuturor ființelor. Beautiful. Let's reach the Superb! right hand down. Pune Inhale the mâna left dreaptă arm sus, up, root through the sit bones and inspiră, reach mâna up through the stângă crown. sus până la creștet, Inhale and inspiră then exhale. și Come over apoi to a right expiră și apleacă-te left către side partea bend. stângă. Just getting deep into your side Accentuează bend, opening that aplecarea, left side deschizând body. If you partea want, you din can stânga a cradle the back of your corpului. skull with your left hand and Dacă look vrei, up. poți să-ți rotești mâna către Yawn through your spate și armpits. capul Maybe you în want to root sus. the right elbow down. And Poți să holding te here duci pe for cotul 3, drept jos și smiling, menține aici până la 3. 2, Zâmbește. 2 and 1. și 1. Inhale, reaching Inspiră up. în timp ce revii Another și acum side. Left cealaltă hand roots, parte. right arm up. Mâna And stângă jos, inhale. mâna dreaptă sus, apleacă-te. And exhale over to the Inspiră și right. expiră când te apleci peste Taking your time dreapta. here. Nu te grăbi. Looking up at the ceiling. Privește Maybe you către want to cradle your tavan, skull. rotește-ți craniul și privește în sus. One more deep breath. Încă o respirație profundă. And inhale back Și up to inspiră, center. revenind înapoi în And let's centru. make our way onto our hands and knees. Acum ne poziționăm pe mâini și pe Rooting through genunchi, the hands and knees. Your hands are shoulder width palmele apart. sub umeri și genunchii sub Hands directly coapse, underneath the shoulders ține-le when they're straight and încordate, strong. And then hips width șoldurile apart. ușor You can depărtate curl și your toes. genunchii, dacă vrei să te And sprijini let's în just degetele de la inhale some picioare. cat-cow beginning at the Facem tailbone. So câteva beginning inspirații în by postura curling the sit bones up vacă-pisică. towards the ceiling with the Răsucim belly stretched fesele open. și capul în sus, Inhaling, abdomenul heart open, încordat. throat open, Inspiră și looking up towards the deschide ceiling. Full inima. breath. Respiră.
Și apoi expiră, răsucind coccisul către jos, abdomenul atinge coloana vertebrală și bărbia atinge pieptul pe expirare. În ritmul tău, în ritmul propriei tale respirații, dă-ți timp să conduci cu respirația toată dragostea și compasiunea către orice contractură și lucrează în interiorul tău la această practică. Imaginează-ți că ești ca această frumoasă minge de soare din inima ta, radiind pur și simplu iubire vindecătoare pentru toate ființele. Este un moment foarte bun să te bucuri de starea ta de bodhicitta, oricum ar fi. Desfă degetele de la picioare și vină într-o poziție pe jumătate, poziția copilului, pe expirație, apoi inspiră din nou și ridică-te. Fă câteva runde din acestea. Ne ducem în profunzimea poziției pisică-răcuță. Frumos. Întoarce-te în poziția masă, îndoaie din nou degetele de la picioare, întinde brațul stâng în față și piciorul drept în spate. Da? Ține brațul încordat și piciorul la fel, inspiră. Pe expir, adu genunchiul către cot sau pupă-ți genunchiul. Expiră și din nou întinde-le. Fiecare expirație în ritmul tău. Folosește respirația pentru a deschide corpul. De încă 2 ori. Expiră, relaxează-te, scutură-ți un pic corpul și acum facem cu brațul și piciorul celelalte. Găsește o poziție de echilibru, de stabilitate. Poți să te sprijini până simți echilibru. Întinde și expiră. Încă de 2 ori. Folosește respirația. Întinde-te și expiră. Ok. Relaxează-te din postură, du mâinile în față, ține degetele de la picioare îndoite și vină în postura câinele cu fața în jos. Ia-ți timp aici, întinde fiecare călcâi pe rând, îndoaie genunchii. Poți să-i ții îndoiți, dar pedalează un pic din călcâie. Și îndepărtează și mai mult covorașul, împingând cu mâinile în timp ce îți rotești coatele. Da? Coatele întind către fața camerei și picioarele către spatele camerei. Permite-i respirației să fie deschisă aici. Lasă bazele degetului mare și mijlociu să atingă bine covorașul. Inspiră și expiră. Zâmbește. Inspiră, vină în poziția planșă, spatele încordat, picioarele încordate, coccisul este tras înăuntru, ține bărbia dreaptă și împinge imaginându-ți cum prana circulă către centrul inimii tale și se deschide.
Menține aici încă o respirație, zâmbește și expiră, adu genunchii jos, pieptul între mâini și bărbia jos, fesele sunt în aer și apoi pe inspirație osul pubian atinge covorașul, desfă degetele de la picioare și rotește-ți umerii în spate. Întinde-te și deschide inima. Menține postura de cobră aici. Întinde abdomenul, inima și gâtul. Încă o respirație aici, o respirație profundă. Expiră, rotește-ți degetele înapoi, ridică-te din nou în câinele cu fața în jos, frumos. Să grăbim un pic ritmul și să o facem încă o dată. Inspiră, postura planșă. Menține aici încă o respirație, generează un pic de căldură. Expiră coborând genunchii, pieptul și bărbia sau puteți coborî ca la o flotare, coatele aproape de coaste. Dacă dorești, poți să-ți împreunezi mâinile în spate, rotește umerii în sus, înapoi și ridică și picioarele ca și cum ar pluti. Deschide inima. Și expiră, coboară și du-te înapoi în poziția câinele cu fața în jos. Foarte frumos. Vino cu mâinile înapoi spre partea din spate a covorului și acum suntem în Uttanasana. Tălpile la nivelul șoldurilor depărtate. Dacă pui doi pumni unul lângă altul între picioare, așa este depărtarea corectă. Inspiră și ridică-te până la jumătate, privește înainte și expiră când te apleci. Inspiră profund, de încă 3 ori, ridică-te jumate și apleacă-te înapoi. Încă o dată, inspiră, ridică-te până la jumătate. Ține genunchii puțin îndoiți dacă e mai bine așa pentru tine, apoi expiră și apleacă-te în față. Inspiră, îndoaie genunchii și vină în postura scaunului. Lasă fesele spre exterior. Imaginează-ți că ești pe cale să te așezi pe scaunul tău preferat. Stai aici, zâmbește, oferă această iubire din inima ta, bodhicitta, această înțelepciune, până număr la 3. 2 și 1. Expiră, revină în Uttanasana și inspiră, îndoaie din nou genunchii, ridică-te până la poziția în picioare. Deschidem un pic corpul în laterală, deci încrucișează-ți degetele, ridică palmele spre tavan, întinde-te bine aici și strânge partea din spate a bazinului, întinde brațele, inspiră și pe expir apleacă-te spre dreapta. Lasă toată partea stângă să se deschidă, stai până la 3. 2. Greutatea egal distribuită pe ambele picioare. 1. Inspiră, revină sus și acum cealaltă parte. Deschidem partea dreaptă aici, greutatea egală pe ambele picioare. Respiră și uită-te către tavan dacă vrei. Respiră profund până la 3 în această poziție. 2 și 1. Foarte frumos. Depărtează tălpile la nivelul șoldurilor sau poate la lățimea covorașului. Ține picioarele încordate, păstrează coloana șoldurile nerotate și ne răsucim ca și cum am avea brațele niște tăiței. Răsucește-ți abdomeniul, menține genunchii către în față și lasă-ți tot corpul să se relaxeze. Da? Lasă brațele să fie ca niște tăieței. Masează-le unde vrei, zâmbește. Și simte această dorință în inima ta de a-ți atinge cel mai mare potențial, de a servi și de a iubi pe deplin și de a ajuta toate ființele. Frumos! Vino din nou la marginea covorașului și vom face câteva runde de prosternări.
type flows. So let's inhale the Fluxul de arms up prosternare. Inspir, and brațele în exhale, sus. fold. Expiră, apleacă-te. Inhale, halfway lift. Inspiră, ridică-te pe And jumătate. exhale, fold a little Expiră, deeper. apleacă-te și mai profund. Let's plant our hands, Fixează walk mâinile the și knees and walk the hands genunchii. forward. Mergi pe And mâini come în față down, și prone on the coboară. belly, reaching arms forward. Atinge podeaua cu abdomenul, Inhale, întinde arms and legs brațele în float up. față. Holding here for 3. Inspiră, Smile. ridică brațele și mâinile, zâmbește. 2, And 1. 1, Exhale, expiră, release. relaxează-te. Plant the hands out. You can tuck Așează the fingertips and mâinile palms out ca să te beside you. ridici cu coatele As pe you lângă let the tine. tops of the feet touch the mat. Pubic bone Tălpile is strong, ating open in the heart. covorașul, osul pubian este Cobra lipit pose de with wide abdomen. arms. Deschide inima în postura Exhale, cobră. fold down. Expiră, apleacă-te, hands așează and press palmele yourself back și to child's du-te pose. înapoi în poziția copilului. Inhaling, curl the Inspiră, toes. îndoaie degetele de la And picioare exhaling, și pe come back expir into ridică-te în Uttanasana. Uttanasana. Bend the knees. Îndoaie Let's come into genunchii, Utkatasana intră în Chandra. Utkatasana, postura Strong scaunului, arms, strong legs. brațele încordate, picioarele Holding here for încordate, 3. menține postura până la 3 și nu uita să zâmbești. 2 și 1. Expiră, înapoi în Uttanasana și pe inspir, ridică-te, întinde brațele în sus și expiră până jos. Uttanasana, inspiră și ridică-te până la jumătate. Expiră și apleacă-te mai profund. Pe măsură ce îndoi genunchii, pune mâinile jos, mergi înainte. Abdomenul pe podea, brațele în față, inspiră, ridică, brațele încordate, picioarele încordate, păstrează postura până la 3, 2 și 1. Expiră, relaxează-te, inspiră și ridică-te în postura cobra, brațele lângă coaste, deschide pieptul, deschide inima, gâtul, abdomenul, depărtează umerii de urechi astfel încât coatele sunt în jos, grele și expiră venind în postura copilului. Ridică degetele de la picioare, vină înapoi în Uttanasana. Și inspiră, intră în Utkatasana, poziția scaunului, îndoaie genunchii, zâmbește și păstrează postura până la 3, 2 și 1. Expiră, revină în picioare, expiră, apleacă-te în față, Uttanasana, inspiră, ridică-te până la jumătate și expiră, mergi cu mâinile până în față, postura câinele cu fața în jos. Inspiră, piciorul stâng sus, expiră, genunchiul stâng la cotul stâng. Inspiră, piciorul stâng în sus, expiră și adu genunchiul stâng să poți să-l săruți și împinge covorașul departe de tine. Inspiră, piciorul sus, expiră, du genunchiul stâng către cotul drept. Inspiră, sus, așează piciorul stâng între palme, genunchiul drept jos, partea de dreapta a piciorului jos, rotește umerii în sus într-o fandare joasă, ridică brațele deasupra capului, întinde șoldul stâng înainte, deschide inima, inspiră profund, expiră. Haideți să intrăm în poziția triunghiului. Mâna stângă în interiorul piciorului stâng, piciorul drept paralel cu marginea din spate a covorului și întinde brațul drept deasupra capului. Imaginează-ți că ești între două panouri de sticlă, partea din spate a abdomenului este ascunsă, împinge creștetul către înainte un pic și zâmbește. Respiră profund.
Atingeți piciorul stâng cu mâna dreaptă, îndoaie genunchiul stâng, rotește brațul drept înapoi, brațul stâng înainte, în postura războinicul 2. Lasă greutatea pe piciorul din spate, trage partea din spate a abdomenului în față. Îmi place să-mi imaginez că pot să-mi aduc picioarele împreună ca și cum aș vrea să trag covorașul către mijloc, dar adu-ți aminte să-ți menții greutatea pe piciorul din spate. Mâna dreaptă pe coasta dreaptă. Poți să duci cotul în spate și să ridici capul. Expiră. Cotul stâng pe picior. Întinde. Menține aici până numeri la 3. 2. Imaginează-ți că ai o linie lungă de la piciorul drept până la degetele mâinii. Și înapoi în postura războinicul 2. Inspiră, piciorul stâng încordat. Adu piciorul drept un pic mai aproape. Pune-l într-un unghi de 45 de grade și îndreaptă-te către partea din fața covorașului. Este ca postura războinicul 1. Îndoaie genunchiul, întinde mâinile, șoldurile sunt aliniate către fața covorașului și greutatea pe genunchiul din față. Inspiră și expiră, apleacă-te înainte, ambele picioarele sunt încordate pe măsură ce aducem șoldul înainte. În postura piramidei. Aproape am uitat sanscrita. Deci vrem să ne conectăm prin baza degetului mare de la picior. Strânge interiorul coapselor, inspiră. Extinde un pic în față și apoi apleacă-te din nou. Ne pregătim pentru postura triunghiul răsucit. Schimb un pic poziția să mă puteți vedea. Apropiați coapsele una de cealaltă, șoldul drept înainte, stângul înapoi. Pune mâna dreaptă în interior sau în exterior, unde ție mai bine, iar mâna stângă întinde-o. Imaginează-ți că ai o linie lungă de la coccyx până la degetele mâinii stângi. Ține picioarele drepte, menține aici și la următoarea inspirație ridică brațul către tavan, strânge coapsele ca să-ți păstrezi echilibrul și dacă vrei răsucește capul și uită-te în sus către mâna stângă. Zâmbește și oferă bodhicitta. 3, 2, 1. Expiră, eliberează-te din postură, mâinile în partea din fața saltelei, greutatea spre față, du piciorul în spate și vino în câinele cu fața în jos. Expiră, inspiră, vino în planșă, flotare. Și apoi expiră și vino în poziția cobră. Expiră, câinele cu fața în jos. Foarte bine. Relaxează-te timp de o respirație și apoi inspiră, piciorul drept sus. Expiră, genunchiul drept la cotul drept. Inspiră și pe expir sărută genunchiul. Inspiră piciorul în sus și expiră, du genunchiul la cotul stâng. Inspiră și din nou piciorul sus și stângul vine între mâini. Genunchiul stâng jos. Deschide în Anjaneyasana, într-o fandare joasă. Potrivește șoldurile, deschide inima și zâmbește. Simte acest soare strălucitor în tot corpul tău cum radiază și atinge toate ființele cu această iubire. Le acoperă cu dragoste.
Iar la următoarea inspirație, deschide-te în Trikonasana, deci piciorul stâng înclinat, marginea din spate paralelă cu covorașul, încordează partea din față, piciorul drept și deschide-te în triunghi. Respiră și relaxează. Încă o respirație. Mâna stângă atinge piciorul drept, genunchiul drept se îndoaie, rotește brațele în războinicul 2. Marginea exterioară a tălpii este paralelă cu covoraș. Întinde brațele. Îmi place să-mi țin palmele în acest fel, ajută mai mult cu întinderea mușchilor din brațele mele și îmi deschide inima mai mult. Da. Suspinul este întotdeauna bun, relaxează sistemul nervos și haide, zâmbește. Mâna stângă pe coapsa stângă, întinde dreptul sus. Poți să duci cotul în spatele capului și să privești în sus. Și expiră, cotul drept pe partea de sus a genunchiului drept, întinde brațul stâng în sus. Imaginează-ți că ai o linie dreaptă din vârful picioarelor, din vârful degetelor de la picioare până sus pe mână. Încordează coccisul. Numără până la 3, 2 și 1. Din nou postura războinicului. Inspiră, încordează piciorul drept și mișcă piciorul stâng înainte. Intrăm în războinicul 1. Piciorul stâng la 45 de grade. Îndoaie puțin genunchiul. Îmi place să ridic un pic în aer călcâiul ca să simt că întind ca lumea piciorul stâng. Șoldurile sunt fixe. Ridic brațele. Zâmbește. Vină în postura piramidă, încordează piciorul din față, strânge coapsele și apleacă-te pe expir. Ați lucrat minunat. Îndreaptă creștetul către partea din față, expiră și apleacă-te mai profund. Imaginează-ți că de fiecare dată când respiri în acea contractură din corpul tău, această înțelepciune iubitoare îți destinde canalele, ți le deschide și permite mai multă prană să circule în corpul tău și o poți oferi să o vezi în lumea ta. Acum voi intra în Parvita Trikonasana. Adu mâna stângă pe exterior, pe partea de sus sau în interiorul piciorului drept, unde te simți mai bine, iar mâna dreaptă întinde-o în față. Strânge partea superioară a coapselor și partea din stânga a feselor, imaginează-ți că este un zid imaginar în spatele tău. Întinde mâna dreaptă și când ești gata, o poți întinde sus, complet, și întoarce și privirea către tavan. Menține aici, simțind această răsucire a abdomenului și contractează partea de sus a coapselor. 3, 2, 1. Ieși din postură, așează mâinile, întinde-te înainte și pe expir adu piciorul drept înapoi, în postura câinele cu fața în jos. Inspiră, vină în planșă, fă o flotare dacă vrei. Și expiră, coborând pe genunchi, piept, bărbie, și apoi inspiră în cobra sau câinele cu fața în sus. Expiră, câinele cu fața în jos. Foarte frumos. Adu genunchii jos și hai să ne odihnim un pic în postura copilului. Dacă vrei, atinge fruntea de covor. Dacă nu poți asta, atunci puneți pumnii unul peste altul și lasă fruntea să se sprijine astfel.
Închide ochii. Expiră, oftează dacă dorești și bucură-te pentru practica ta. Inspiră, revină la câinele cu fața în jos când ești gata. Și de aici inspiră. Piciorul stâng sus. Expiră, pășește cu piciorul stâng între mâini, genunchiul drept jos, talpa jos. Vino într-o fandare joasă. Inspiră, Trikonasana, talpa dreaptă paralelă cu marginea din spate, întinde brațul drept deasupra capului, numără până la 3, 2, 1. Mâna dreaptă atinge piciorul stâng, genunchiul stâng se îndoaie, adu brațele în războinicul 2, menține aici. Mâna dreaptă pe coapsa dreaptă, întinde brațul stâng și întinde partea din stânga a corpului. Și expiră într-un unghi lateral extins. Înapoi în postura războinicul 2 și ne pregătim pentru Ardha Chandrasana, postura jumătate de lună. Mâna dreaptă pe șoldul drept și facem postura un pic mai scurtă, jumătate de lună. Piciorul stâng este paralel cu marginea lungă a covorașului, deci este orientat înainte și ne echilibrăm pe talpa stângă, lăsând piciorul drept încet să plutească în aer. Mâna stângă atârnă ca un tăiețel și se scufundă cumva către colțul din stânga și când atingi covorașul, fixează privirea și poți vedea cum piciorul drept este super puternic întins. Brațul drept întinde-l către tavan și imaginează-ți că ești soarele, oferind lumina tuturor ființelor, oferind tot ce au nevoie pentru a atinge cel mai înalt potențial al lor. Poate chiar îți poți întoarce privirea și să te uiți la mâna de sus și zâmbește. Încă o respirație profundă. Expiră. Întinde mâna dreaptă ca să atingi podeaua. Ține piciorul drept în aer. Ținem picioarele depărtate și îndoi amândoi genunchii. Mă încarc precum un arc. Aduc mâinile mai aproape de piciorul stâng. Încordez genunchiul stâng și mă aplec pe șoldul stâng și apoi întind piciorul drept. Poți să pui mâinile pe podea sau să te prinzi de gleznă. Joacă-te cu distanța dintre picioare. Încordează picioarele puțin mai mult. Menține până numeri la 3. 2 și 1. Expiră. Îndoaie amândoi genunchii și intrăm în Ardha Matsyendrasana. Genunchiul drept către stânga și te așezi. Asigură-te că ambele fese sunt așezate pe pământ. Dacă una e în aer, atunci încordează piciorul drept, întinde piciorul drept în fața ta. Respiră. Mâna stângă în spate, brațul drept în sus și expiră. Îmbrățișează genunchiul stâng
dul către axila dreaptă, ca și cum ți-ai îmbrățișat genunchiul. Acest lucru facilitează răsucirea. Zâmbește, creștetul ridicat spre tavan. Cu fiecare expirație, du-te mai profund în răsucire. Răsucește un pic mai mult. Poate vrei să duci cotul către exteriorul genunchiului, antebrațul de-a lungul coapsei. Îmi place să folosesc mâna ca să mă țin un pic de pantaloni. Îndreaptă-te, expiră și răsucește-te puțin mai amplu. Și bucură-te pentru practica ta. Oferă fericirea acestei practici. Inspiră, revină în centru. Vom face o contrarăsucire privind în direcția opusă. Și apoi revenim în Gomukhasana, complet relaxat, genunchiul stâng deasupra genunchiului drept. Îmi place să mă ridic un pic în față, să mă sprijin pe palme ca să împotrivesc genunchii unul peste celălalt. Gleznele pot fi flexate și apoi putem întinde brațul drept sus și du mâna spre partea din spate a inimii. Poți să ghidezi cotul cu mâna cealaltă. Asigură-te că nu te uiți în jos. Împinge un pic spatele în cot. Păstrează-ți privirea dreaptă înainte și zâmbește. Menține aici până numeri la 3, 2, 1. Eliberează. Apasă mâinile în spate, desfă picioarele, relaxează-le, depărtează-le un pic și imaginează că sunt niște ștergătoare de parbriz timp de câteva secunde. Relaxează șoldurile. Frumoasă, treaba am făcut. Acum avem o întreagă altă parte de lucrat, da? Să o facem distractiv. Venim din nou cu poziția câinele cu fața în jos. Facem vinyasa. Inspiră, poziția planșă. Expiră, vino jos, cobra sau câinele cu fața în sus. Expiră, câinele cu fața în jos. Inspiră, piciorul drept sus. Expiră, pășește cu piciorul drept între mâini, genunchiul stâng jos, partea din stânga jos, într-o poziție de fandare josă. Brațele ridicate, fixează șoldurile și deschide inima. Inspiră, pe expirație intră în pozitura triunghiului. Exteriorul piciorului stâng paralel cu marginea covorașului, picioarele încordate, ridică brațul drept sus, menține aici. Mâna stângă atinge piciorul drept, genunchiul drept, rotește brațele în sus, războinicul 2. Lasă greutatea pe marginea exterioară a piciorului stâng. Mâna stângă pe coapsa stângă, întinde brațul drept deasupra capului. Și expiră, cotul drept pe genunchiul drept, întinde brațul stâng deasupra capului, extinde în partea laterală și zâmbește. Înapoi în postura războinicul 2 și ne pregătim pentru postura jumătate lună. Mâna stângă pe șoldul stâng, adu piciorul un pic mai în față, piciorul drept paralel cu marginea lungă a covorașului. Lasă brațul drept să se legene,
În timp ce începi încet să ridici talpa stângă și doar du mâna dreaptă spre colțul din dreapta al covorașului și piciorul stâng plutește în aer. Acum încordează-l, ține-l drept. Dacă vrei, poți să-ți întorci privirea spre marginea lungă a covorașului, piciorul stâng încordat și apoi întinde brațul stâng sus. Radiază soarele din tine și zâmbește. Direcționează prana spre centru și dă-ți voie să te echilibrezi și să strălucești. Menține până la 3, zâmbește, 2, respiră profund și 1. Mâna stângă până jos, ține piciorul stâng în aer, îndoaie ambii genunchi și pregătește-te pentru depărtarea picioarelor. Adu mâinile spre talpa dreaptă și lipește-ți corpul de șoldul drept, întinde genunchiul drept și apoi ridică și piciorul stâng. Picioarele depărtate, dacă vrei poți să pui una din mâini pe glezne, fie cealaltă, amândouă, cum e mai bine pentru tine. Menține aici până numeri la 3, 2 și 1. Îndoaie ambii genunchi, pregătește-te pentru Artya Matyesandrasana. Genunchiul stâng spre dreapta, în timp ce te așezi, pregătește-te pentru răsucirea de jumătate a coloanei. Ambele fese sunt lipite de sol, mâna dreaptă în spate, inspiră, brațul stâng sus, expiră, îmbrățișează genunchiul drept cu cotul stâng și adu genunchiul către partea din stânga a pieptului. Într-o îmbrățișare strânsă, inspiră, crește-tul înalt către tavan, expiră și răsucește-te. Amplifică răsucirea cu fiecare expirație. Respiră profund. Poți duce cotul stâng pe exteriorul genunchiului drept, antebrațul de-a lungul coapsei, apucă-te încet de pantalon ca să ai un pic de prindere. Inspiră și pe expir răsucește-te un pic mai mult. Încă 3 respirații. Inspiră, relaxează-te, întoarce-te în direcția opusă și acum pune genunchiul drept fix deasupra genunchiului stâng, cu Mukasana. Dacă trebuie să-ți ajustezi poziția, ridică-te un pic și așează-te înapoi. Întinde brațul stâng sus, îndoaie cotul, mâna stângă în spatele inimii și folosește cealaltă mână ca să ghidezi cotul stâng în spatele capului. Împinge ușor cu capul în spate, ține privirea dreaptă și ține aici până numeri la 3. Respira adânc, 2. Amintește-ți de bodhicitta, acest soare strălucitor. Și 1. Eliberează postura. Adu-ți mâinile înapoi și fă cu picioarele ca un ștergător de parbriz.
And let's come into Paschimottanasana, Haideți să Western venim în stretch. So leg out in Paschimottanasana, front of you. picioarele în You can față, curl the toes trage towards degetele you. de la You picioare can have a către în micro bend sus. in the knees if Poți you să, wish. să îndoi un pic We're just gonna genunchii walk the sit bones back. și Get deep into your hip așează-te un creases, pic pe belly fese, reaches du-le for the înapoi thighs. ca Try să to keep poți a să te straight spine apleci. at first. Menține coloana vertebrală dreaptă în Getting primul deeper and rând. deeper into your hip creases. Apleacă-te și And mai then on mult your pe exhale, you can șolduri reach for the hands și apoi pe and come into expirație your poți să Paschimottanasana. întinzi mâinile și intri în Paschimottanasana. Holding here. Menține aici. Deep breath. Respiră profund. Offering your bliss. Oferă fericirea ta. Powerful seed. Plantează aceste semințe Experiencing full puternice bodhicitta. pentru a experimenta bodhicitta completă. Do another deep breath here. Încă o respirație profundă aici. Inhale, reach Inspiră, forward. îndreaptă-te către înainte, Bring the ridică-te. hands behind you, about a foot Adu behind you. mâinile I like to have my înapoi, fingers în towards me, or spate, you can do away. We're going to roll degetele the shoulders îndreptate up, spre back, and down. exterior, rotește umerii We're în going to lift jos the hips și up ridicăm towards the șoldurile ceiling. spre tavan. Option to bend the knees Poți să and îndoi lift the hips up genunchii towards și să ridici șoldurile spre tavan. opening the Deschide shoulders. You can umerii, look up, privește în sus, holding here for 3, menține aici până numeri la 3, 2, 2 and și 1. 1. Expiră, coboară. And let's make our way onto our bellies. Acum ne așezăm pe abdomen. So reaching down Cu with our abdomenul belly. lipit de sol, Let's first come into Sphinx intră în pose. So I postura like to have the tips of my sfinxului. toes touching, heels flopping out. Îmi place să And I'll țin bring my elbows vârfurile directly picioarelor underneath să my se shoulders. atingă. Coatele sunt Palms direct of the sub hands umeri, facing down. palmele And orientate this în is just a jos. nice stretch for the Este o belly. întindere foarte plăcută pentru abdomen. Just taking some deep breaths here into the Inspiră belly. profund în abdomenul inferior, Sphinx pose. postura sfinxului. Expiră, coboară, îndoaie genunchii, flexează gleznele, pregătește-te pentru postura arcului, Dhanurasana. Du brațele înapoi și apucă-te de glezne. Dacă nu poți să te apuci de glezne, doar îndreaptă picioarele și practică câteva runde de cobra. Dacă ești în postura arcului, rotește umerii sus și înapoi, du în jos, strânge omoplații și pe inspir adu gambele pe verticală. Ridică ușor, aducând omoplații împreună și ridică gambele în sus. Menține câteva respirații. Deschide inima și expiră. Relaxează-te. Adu mâinile una deasupra celeilalte și sprijină-ți fruntea pe mâini. Scutură un pic șoldurile, fesele. Superb. Facem încă o dată această poziție. Deci îndoaie genunchii, gleznele flexate. Ducem brațele înapoi. Rotește umerii în spate, în sus și în jos adu omoplații. Inspiră și ridică gambele pe verticală. Adu fesele una către cealaltă, asta îți va proteja spatele. Deschide inima. Numără până la 3. Zâmbește. 2 și 1.
Expiră, eliberează postura și relaxează-te. Așează mâinile invers decât prima oară. Lasă coapsele să se miște ușor. Inspiră, expiră, oftează profund. Foarte frumos. Vino încet înapoi în postura copilului, nu te grăbi. Este o contrapostură pentru arcuirea spatelui pe care tocmai ai făcut-o. Și acum ne așezăm pe spate. Înainte de a ne lăsa pe spate, hai să facem barca, Navasana. De ce nu? Ne echilibrăm pe fese, ridicăm picioarele în aer, brațele plutesc și ele în sus. Dacă vrei o provocare în plus, poți încerca să întinzi picioarele. Încearcă să menții inima deschisă. Menține aici până numeri la 3. 2, 1. Expiră, intră în canoe, lasă picioarele sus. Privește în față, bărbirea către piept, menține până numeri la 3, 2, inspiră, 1 și ne întoarcem în postura arcului, Navasana. Zâmbește, menține aici până la 3, 2, 1 și expiră înapoi în canoe, lasă picioarele deasupra covorașului. 3, 2, 1 și relaxează-te. Scutură corpul pentru un moment, scutură și picioarele, brațele. Nu intrăm încă în Shavasana, mai facem încă o postură. Vom face postura podului. Îndoi genunchii, adu călcâiele către fese la lățimea șoldului. Și apoi inspiră și ridică șoldurile spre tavan și mișcă omoplații către interior. Vei observa că gâtul nu mai atinge covorașul, ci doar partea din spate a capului. Poți încerca să-ți încrucișezi degetele. Îndreaptă brațele pe covoraș. Continuă și ridică șoldurile spre tavan, apăsând uniform pe ambele tălpi. O presiune ușoară pe partea din spate a capului. Menține aici până la 3, 2, 1 și eliberează postura. Ne relaxăm. Un ușor ștergător de parbriz cu picioarele dintr-o parte în alta, cât este lățimea covorașului. Câteva mișcări din acestea și ne îndreptăm încet către relaxarea finală, Shavasana. Tălpile sunt depărtate cât lățimea covorașului, brațele de o parte și de alta a corpului, umerii în jos. Rotește un pic capul stânga și dreapta, în sus și în jos, pentru a găsi acel punct perfect din spatele capului în care să te așezi. Închide ochii, relaxează-ți tot corpul, relaxează-ți fața, găsește-ți liniștea. Lasă-ți întregul corp să se relaxeze și să integreze această practică. Pentru încă câteva momente, dă-i voie corpului tău să se liniștească, să se deschidă, să se scalde în această energie perfectă, aurie, pe care ai creat-o cu ajutorul bodhicitei.
Apoi mișcă încet degetele de la picioare, ridică-te încet și vină într-o poziție de așezat. Întinde-te cât poți de mult, inspiră, expiră, du genunchii la piept, strânge-i, întoarce-te pe o parte și ridică-te în șezut. Rămâi cu ochii închiși, adu mâinile împreună în dreptul centrului inimii și ia-ți un minut și bucură-te pentru tine, bucură-te pentru ceilalți, pentru practica de astăzi și pentru practica de a dezvolta acest soare perfect al bodhicitei. Această dorință de a ajunge la iluminarea perfectă de dragul tuturor ființelor, astfel încât să putem ajunge oriunde și să umplem tot acest univers cu dragostea noastră, pentru a servi toate ființele, pentru a-și atinge cel mai înalt potențial. Terminăm cu sunetul Aum. Inspiră încet și expiră tot aerul din plămâni. Și inspiră pe Aum. Fie ca gândurile și acțiunile noastre să contribuie la fericirea și libertatea tuturor ființelor. Namaste! Îți mulțumesc că ai fost alături de mine astăzi. Să ai un frumos Lamrim și ne vedem data viitoare. Toate cele bune!